Iluminatul poate aduce o valoare emoțională arhitecturii și ajută la crearea unei experiențe pentru cei care ocupă un spațiu. Fie că este vorba de lumină naturală sau artificială, cert este că atrage atenția asupra texturilor, culorilor și formelor unei case, ajutând designul de interior să-și atingă adevăratul scop. Lumina interior are o istorie. Am început cu un foc la vatră, după aia cu o lustră în centrul încăperii și astăzi, în secolul 21, suntem într-o zonă în care vorbim despre iluminat arhitectural. Ce e ăsta? De ce ne trebuie? De ce apare cuvântul arhitectural? Ce treabă are arhitectul cu lumina? De ce el trebuie să-mi spună ce lumină trebuie să am acasă? Există specialiști de iluminat arhitectural care înțeleg lumina și cum să o folosească ca nimeni altcineva. Ei iau fiecare scenariu așa cum vine și folosesc cele mai eficiente produse și tehnici pentru a obține efectele, funcțiile și stilul pe care le căutați. Mai simplu, specialiștii în iluminat arhitectural pot crea acel factor wow care te va face să apreciezi lumina la o scară mai mare. Noi vrem să ne simțim bine, trebuie să creăm atmosferă mai romantică, trebuie să facem curat acasă sau cine știe ce întrebări tehnice trebuie să le rezolvăm tot acasă. De aceea lumina are mai multe regimuri. Regim romantic, cald, rece și toate lucrurile astea sunt cam neclare pentru că au primit o diversificare maximă. De aceea ne trebuie un specialist care să ne ajute să controlăm această sursă de lumină. Pentru a crea un echilibru de succes între iluminat și arhitectură, este important să ne amintim 3 aspecte cheie ale iluminatului arhitectural: estetic, funcțional și eficient. Estetica este locul în care designerii și arhitecții se concentrează asupra impactului emoțional pe care echilibrul dintre iluminare și arhitectură îl va avea asupra ocupanților unui spațiu. Practic putem vorbi despre 3 mari tipuri de lumină folosite într-un spațiu: lumina ambientală, lumina difuză și accente de lumină, lumină focusată în un anumit punct, mai bine zis. Lumina ambientală este lumina care o găsim astăzi în scafe. În multe zone este lumina ascunsă, care luminează și dă mood-ul spațiului într-un mod indirect și destul de discret, dar foarte, foarte cu efect. Lumina difuză este lumina care împrăștie lumina, o dispersează într-o zonă în funcție de puterea ei și e lumina care seamănă cel mai mult cu lumina aia veche, unde o lustră în mijlocul casei, practic asta făcea, lumina toată camera. Și lumina, accentele de lumină, lumina focusată, este un joc de unghiuri de lumină care prin direcționarea și poziționarea corectă îi creează acele efecte foarte faine dintr-un spațiu. Specialiștii în iluminat arhitectural realizează un buget și pentru a oferi cea mai bună soluție de iluminat în cadrul acestuia. Acest lucru se realizează prin cunoașterea exactă a echipamentelor și tehnicilor de iluminat pentru a reduce costurile de instalare. Un arhitect sau un designer nu poate să știe toate detaliile iluminatului sau a ceramicii sau a betoanelor sau a multor structuri al unei case. Trebuie să știe ce vrea să obțină și să vină la noi, iar noi îl vom ajuta să obțină prin ideile sale iluminatul corect, pentru că știm cum să dăm farmic acelui unghi, acelui colț dintr-o casă, acele încăperi. Noi suntem specialiști în iluminat și putem ajuta arhitectul și proiectantul să-și ducă la bun sfârșit într-un mod perfect iluminat într-un spațiu. Atunci când un profesionist apelează la noi, stăm cot la cot cu ei și alegem lumina pentru spațiul propriu-zis, gândit special, custom pentru acel proiect. Iluminatul are un impact mare asupra camerelor din casa ta sau a spațiilor de lucru din biroul tău. O cameră frumoasă poate arăta rău din cauza luminii proaste, iar un spațiu urât poate fi îmbunătățit cu ajutorul iluminării de calitate. Practic am început această rubrică pentru a nu mai ignora subiectul important în viața noastră, cum este lumina. Lumina în interior, lumina în casă, în restaurant sau la locul de muncă. Peste tot suntem înconjurați de lumină naturală, dacă nu este ea. Vine măria sa, lumina artificială. Deci, practic, în episoadele următoare vom vorbi despre lumina în toate aspectele sale.